Bună ziua! Numele meu este Constantin Gălocan și sper să nu mă confundați cu vestitul doctor stomatolog cu același nume, cel care a descoperit materialul Gaudent. De profesie sunt inginer mecanic și activitatea mea presupune foarte multe deplasări. Ideea mea a pornit de la nevoia de hidratare și datorită lipsei unui recipient curat pentru stocarea și transportul lichidelor pe durata călătoriilor mele. Am constatat că și copilul meu, școlar, se confruntă cu aceeași problemă, zilnic fiind nevoit să cumpăr sticle PET cu apă, să plătesc pentru acestea și pentru reciclarea plasticului rezultat. Analizând în profunzime problema, am constatat că sunt și alte categorii de persoane care se confruntă cu acest aspect. Ambalajele din plastic de tip PET ce sunt utilizate pentru a stoca lichidele, datorită materialelor din care sunt realizate, eliberează anumite substanțe chimice în lichid și chiar particule de plastic, iar atunci când bem lichidele, le ingerăm fără să realizăm acest aspect. Într-o lume în care lucrurile se desfășoară într-o fugă continuă, apa rămâne o constantă pe care o purtăm în geantă, în bagaj sau în mână pe stradă. Toți ne dorim lucruri frumoase, practice, moderne, care să ne facă viața mai ușoară. Ca urmare a acestui fapt, am hotărât împreună cu un coleg să construim un recipient ce ne asigură confortul și nevoia de hidratare. AISOS este un recipient util și practic, la exterior modern, în tendințele actuale și la interior o inovație a unei componente vitale supraviețuirii de o calitate exemplară. AISOS este realizat din materiale nobile ca argint, argentium și cupru. AISOS beneficiază de o serie de avantaje. Este reutilizabil, durabil, portabil, are o greutate redusă și aduce beneficii asupra sănătății cât și corpului. Excelența produselor noastre este asigurată prin testarea calității materialului și prin performanța noastră pe parcursul procesului de fabricație. Mai precis spus, putem realiza produsul într-un singur proces cu costuri reduse și proprietăți mecanice ridicate. Promovarea produselor o vom realiza în mediul online și se va axa pe ideea oferirii unui produs realizat dintr-un material nobil, reutilizabil și durabil. Monetizarea se va realiza din vânzarea produselor și a componentelor. Pentru a menține garanția produsului AISOS, garniturile de etanșare trebuiesc înlocuite anual. Acestea beneficiază de materiale de calitate și de un design protejat. Vă mulțumesc!